sunat de la malul mării, ci că pe perioada codului roșu, închirierea șezlongurilor e la jumătate de preț. Ofertă! Ofertă! Doamnelor și domnilor, codul roșu a cuprins astăzi un total de 6 județe: Buzău, Brăila, Ialomița, Tulcea, Constanța, ci că pe plajă turiștii fac poze cu pinguinul deja. Înghețata, mâine gata. Deci Constanța și Călăraș. Se zvănește că în Călăraș zăpada este atât de mare încât ajunge până la paiele de pe acoperiș la Călăraș. Știți, se zice că reporterii au întrebat un locuitor din Călăraș cum va ajunge la muncă și ăla a întrebat: ce-i aia? Ce-i aia? Viața mea o eroi pe năzile lumii, să muncesc ca însemna să fiu nebun. Bine zis, da. Serios, acum zăpada încurcă lucrurile prin țară. Bine că nu i-a încurcat premierului meciul de basket, care era cel mai grav. Știți că zilele trecute au fost închise autostrăzile. Astăzi una dintre ele era totuși funcțională. Ci că un cetățean întrebat dacă știe că s-au închis A1, A2 și A3, a spus că e bine dacă s-au închis, mai ales A3, că nu-i plăcea de Gâdea deloc. Dacă s-a închis A3 e bine. Alegătorii din zonele afectate de frig le transmit politicienilor să-și pună ceva la gât. Și nu e vorba de fular, ca să fie clar. Nu e vorba de fular. Și în municipiul Sibiu a nins, să zicem, vreo 15 cm, ceea ce nu e mult deloc. Simona Senzual ar spune chiar că 15 cm e mai nimic. Mai nimic. E mare, o vezi din depărtare. E mare și o vezi din depărtare, da. Gheața însă, pe care cetățenii cu imobile la stradă nu se îndură să o îndepărteze, dă bătăi de cap. Citeam în Sibiu 100% că 20 de sibieni au ajuns la urgență după ce au alunecat. Au făcut, vorba serialului, pariu cu gheața. Pariu cu gheața au făcut. Bună seara! Aha, bună seara! Bună seara, Marcu! Cu dezăpezirea, nu? Cu dezăpezirea. Nu, domnule. Am văzut la dumneavoastră la emisiune acum într-o seară că regele din Turnișor a intrat la cură de slăbire. Așa și? Și am înțeles că nu are voie să mănânce decât o lingură de tocană pe zi. Și mă duc să-i duc lingura asta. Ce se poate? Sănătate! Seara bună! Seara bună! Da. Știți că se zicea la un moment dat că noul cod rutier va da voie totuși cetățenilor să consume un pahar înainte de a se urca la volan. Ei bine, de atunci au inventat Vasluielii paharul de 2 litri. Revenind, am citit o chestie haioasă, ci că atunci când au aflat că din cauza zăpezii Buzău e rupt de țară, locuitorii din Harghita și Covasna au spus: aha, deci se poate rupți de țară! Doamnelor și domnilor, presa de astăzi scrie pe larg despre peripețiile uneia dintre milionarii Sibiului, spunând, nu tocmai elegant, că e posibil să meargă la răcoare. Acum, eu vă spun, dacă vor să-l ducă la răcoare, îl pot lăsa seara pe orice stradă din Sibiu, că tot răcoare e! Tot răcoare e! Da, șuieră. Doamnelor și domnilor, senatorul Sorin Ilieșiu insistă, scrie în turnul sfatului că e convins că sibienii au să-l susțină. Ba mai mult, deși primarul Claus Iohannis a spus că e mai bine să-și vadă de mandatul pe care îl are acum, domnul Ilieșiu e aproape sigur că după ce o să-i citească proiectul, până și Iohannis o să-l susțină. Dom'le, eu mă întreb sincer dacă nu cumva zilele astea îngheață apele de la declarațiile domnului Ilieșiu. Mă gândesc așa. Da, apa îngheța. Pe de altă parte, e posibil ca domnul Ilieșiu să nu mai aibă nevoie și de alte susțineri. Dacă ea are de partea lui pe Trahanache, Farfurii și Brânzovenescu, e suficient. Doamnelor și domnilor, scrie în ziar că în munții din jurul Sibiului întâlnești urși, mistreți și capre negre. Mulțumim lui Dumnezeu că, spre deosebire de munții Apuseni, nu întâlnim și cutii negre.
Cei de la Amicii Munților spun glumind că vânătoarea se practică mai puțin de când nu mai avem un prim-ministru vânător. Acum, dacă acel prim-ministru ochea și animalele la fel de bine cum și-a ochit și gâtul, cred că nu era niciun pericol. Amicii Munților organizează la sfârșitul acestei săptămâni un eveniment care se cheamă Clopul Turistului. O să vorbim și noi astăzi despre el. Sunt așteptați 100 de iubitori ai muntelui din întreaga țară aici la noi. Știți că erau două blonde pe munte și una o întreabă pe cealaltă: auzi tu, ce crezi că e mai departe, Londra sau Luna? La care cealaltă îi răspunde: ce proastă ești tu. Păi vezi tu Londra de aici? Uite, Luna se vede! Bun. Doamnelor și domnilor, probabil nu o să credeți, dar autoritățile au invitat-o în zonele de cod roșu, fiindcă auziseră că peste tot e primită cu căldură. Raluca, doamnelor, domnilor! Nu cu căldura aia, cu arză-te-ar focul. Nu cu arză-te-ar focul. De altfel, sesizați că ea și are o ținută cu mânecă scurtă astăzi. Din aceleași motive, să știți, că peste tot pe unde merge e întâmpinată cu căldură. Doamnelor, www.ralucașerezan.tv este adresa la care puteți urmări online această emisiune. Ținuta cu mânecă scurtă este furnizată, ca și alte ținute cu mâneci lungi sau scurte, de prietenii noștri de la Ancas. Cu mânecă scurtă, dar cu umeri. Cu umeri, da, cu umeri. Doamnelor și domnilor, în câteva momente, o întâlnire pe care o așteptam de ceva vreme, ne vom revedea cu cronicarul Corneliu V. Mihail, așa cum vă povesteam încă de aseară. Imediat după Trison, doamnelor, domnilor! Tender, love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Love me tender, love me long, take me to your heart. Far is there that I belong, and we will never part. Love me tender, love me true, and all my dreams fulfill. Yeah. For my darling, I love you, and I always remember you. When at last my dreams come true, darling, this I know. Happiness will follow you everywhere you go. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, I love you, and I always will. Someday I wish I could have started waking with the God to far behind me. With troubles, men and drops, apology times. That's why you find me. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with you. Shall I stay? Will be a sin if I can't help falling in love with you. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself,
what a wonderful world. Eyes and skies are blue and clouds are white. The bright blessed day, the dancing is life, and I think to myself, what a wonderful world. Yeah, yeah, yeah. The color of the rainbow, So pretty in the sky. arms on the face. Oh, people are going by. I see friends shake and hands say, how do you do? They really sing, I love you. Here, the baby's cry. I watch them grow. They learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes. The color of the rainbow, So pretty in the sky. our arms on the face. Oh, people are going by. I see friends shake and hands say, how do you do? They really say, I love you. Hear the babies cry. I watch them grow. They learn much more than I ever know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Trison, doamnelor, domnilor! Trison, dragi prieteni, cu o melodie din gama Oldies but Goldies, dar parcă pe un alt ritm. Sunt curios dacă v-ați fi descurcat și pe un ritm românesc de muzică populară. Și știți de ce spun asta? Am văzut pe internet și chiar vă recomand să căutați și dumneavoastră. Am văzut pe internet variațiuni ale celebrelor melodii ASRH sau Dragostea din Tei pe ritmuri culte. O orchestră de filarmoniști din Polonia a reușit performanța asta și chiar le-a ieșit foarte frumos. Și nu doar aceste piese, au fost și altele celebre în vremea noastră, de la Coco Jumbo și până la Dumnezeu știe altele. Foarte mișto sunau și de asta vă lansez de pe acum ca provocare. Dar promovare, da, de ce nu? Să auzim cum sună românește. Doamnelor și domnilor, de multă vreme îmi doream să ne reîntâlnim. Mă bucur că iată se întâmplă în sfârșit. Un om care scrie foarte bine, vorbește foarte bine și care e foarte atent la tot ceea ce se întâmplă în comunitate, fie că se întâmplă pe micile ecrane, fie că se întâmplă în politică sau în mediul administrativ. Este un om care, pe lângă că e atent, și scrie despre tot ceea ce vede. Dragi prieteni, cronicarul Corneliu V. Mihail! Mulțumesc mult de întâlnire! Bine ați venit! Mulțumesc pentru întâlnire, bine ați revenit la noi. Bine v-am regăsit. Aș vrea, înainte de orice, să ne dați o veste, o confirmare sau o infirmare. Citisem undeva că se pregătește o reeditare a unuia dintre volumele mai vechi. Da. Leacu face șpagat pe la diversi belferi ca să facă rost de cifre. Am văzut. Da. Deci la editura lui probabil se va întâmpla numai asta. la editura lui. Da? Totul, da. Excelent. Era, îndrăznesc eu să spun, era chiar cerută și probabil ca urmare a acestui fapt se întâmplă reeditarea, nu? Că... Acum, dacă aș fi marcat de un puseu egolatru, aș spune că da, dar modestia mă obligă. Da, am înțeles. Maestre, știți când se va întâmpla asta? Știți când... Da, în cam 2 luni de zile. Ok, deci într-un interval oarecum apropiat. Mărturisesc că am fost aproape îngrijorat că poveștile care au ținut prima pagină a tabloidelor cu Bianca Drăgușanu și cu Victor și cu Prințul și cu mai Dumnezeu știe cine din anturajul lor. Eram chiar îngrijorat că lucrurile astea nu se vor mai termina.
din păcate, au fost înlocuite cu dramele noastre, cu avionul, cu zăpada și așa mai departe. Totuși au ținut ceva vreme prima pagină, aproape că eram exasperați de tot ce se întâmpla. Toate mediile. Dacă mergea atât de rău și autoritățile nu erau atât de puțin pregătite, nu se termina nici acum povestea cu Bianca. Așa este, dacă toată lumea Eu cred că până și masa de troglodiți care mai acceptau pe ăștia deja e agasată de... Credeți? Da, cum să nu. Dar știți că Nu se e dezamăgesc. posibil să mai... În maxim o săptămână vor reveni pe ecran. Ai tu E feeling-ul ăsta? greu de presupus. Am văzut și oameni de piață care deja sunt agasați. Da, eu am avut senzația că la un moment dat, mai degrabă decât ei, cei din mediile de presă îi provocau genul ăsta Acolo de sunt numai apariții. interese pecuniare, nu mai asta de subsol, fiindcă sunt angajați diversi tipi care plătesc, da, Pe bun, dar în poveste, da. se obține o audiență din toată povestea asta. Era la un moment dat în trecere între televiziuni. Unii o chemau ce pe ea, segment? unii îl chemau pe el. Era... Pe ce segment uman se bazează, ei nu știu, dar pentru mine zic că e deja un fenomen caduc și așa ar trebui să fie. Și nu numai atâta, ar trebui ăștia să fie mai responsabili de la televiziunile centrale și să nu le mai creeze audiență la niște năpârci de astea inutile. Niște năpârci, da. Da? Lipitor. Vedeți, interesant că numele personajelor se schimbă, situațiile par oarecum aceleași de foarte multă vreme. Am avut un Iri cu Omoni, am avut după aceea un Cristia cu o nu știu care, acum am avut un Victor Avem cu... pe Iri cu nu știu cine care am înțeles că da, a l-a găsit părăsit, alta. că râdeau colegii de ea. Colegii de școală, Colegii da. de liceu. Colegii de clasă râdeau de ea. Vedeți Sunt cum... multe chivuțe care agrează genul ăsta. Multe chiuțe. Da. Trebuie extirpat fenomenul, fiindcă societatea va fi afectată în perspectivă. Bun, acum nici înlocuirea cu genul Adică să nu credeți că pledez pentru a fi înlocuiți cumva cu politicienii. Da. Că ăla e tot un fenomen la fel de grav ca și ăsta. Deși pare că se întâmplă și asta, fiindcă Da. și ei se scaldă în niște ape care tot spre tabloidizare par aduce. Nu toți. Unii dintre ei. Păi, au aceeași calitate, doar că știți ce se Nu au întâmplă? fost așa de scurtă ca Bianca. Da. Sunt mai longevivi. Da, dar pe de altă parte e o chestiune de gust. Sunt oameni cărora Bianca, așa ca ființă feminină, le plăcea. Poate să placă, da, așa, în ideea în care aș fi și eu, știți, stăpânit de un, imperativ falic, poate că m-ar tenta și pe mine. Da. Ca orice doamnă drăguță, nu? Oricum să știți că mulți își manifestă fiori de o groază de tipuri, majoritatea situate de la jumătate în jos. E posibil, fiindcă e genul care poate trezi fantezii sexuale și atunci îmbunătățește viața lăbarilor. Da. Mă scuzați. Mă gândeam dacă avem voie sau nu avem voie. Vă rog să mă scuzați. Da. A fost o explozie intempestivă. Astea sunt adevărurile. Revenind acum, mă deranjează nu atât că televiziunile plimbă aceste, că sunt aproape fenomene, plimbă aceste fenomene prin fața ochilor noștri, mă deranjează și că există o cantitate umană care acceptă și care chiar aplaudă genul ăsta de apariții, se implică în discuțiile lor, își dau cu presupusul că e divorț, că nu e divorț, că o lua bani, că nu o lua bani. Adică e limpede că există un public pentru ei. I-am spus și prietenului meu, Serghei Mizil, zic, implicat, mă iertați, și el implicat. Implicat țare. Dar zice, pentru cifră fac orice. Pentru cifră, da. E ciudat venită, noi am mai discutat asta, e ciudat că povestea asta vine de la un om cult, deși nu își demonstrează cultura la televiziune. Da, el e absolvent de facultate, el a făcut arte plastice. Asta spun. Și într-o perioadă foarte bună, da. Un om cult, un om foarte talentat. Eu mi-aduc aminte când funcționa galeria dumneavoastră. Foarte talentat, dar unicul care a achiziționat tablouri a fost eu. Băi, înseamnă că dumneavoastră ați simțit acest... Acum fac o digresiune și spun, zice, fii atent, nu vinde niciun tablou, că
mi-a crescut cota și le iau eu înapoi. Păi zic, da, tu nu mai poți crea, zici, păi eu mai știu să pictez. Da, chiar. Posibil din moment ce... La humorul lui, da. Pe de altă parte, valoarea le va crește numai când, sperăm să se întâmple foarte departe, va răposa și atunci... Și showbiz-ul ca și arta vor fi mai sărace prin dispariția sa. Sperăm să nu se întâmple. Dar chiar găsiți o explicație pentru care Serghei Mizil, un om, așa cum spuneam, cult, talentat, Dar om... chiar este o apariție la televizor. Ție-ți place? Da, mie îmi place. Serios? El are un umor spontan, dar de multe ori extrem de decoltat, așa cum mi-am permis și eu acest mic incident televizat. Da. Asta a fost un caz izolat la el, e altceva. Dar prinde. Genul lui prinde. E, voilà, Mie îmi place, eu sunt pentru. Avem o fană. Există un segment uman ușor dezechilibrat care cultivă genul ăsta. Da? Avem verdictul! E excepția care s-ar putea să confirme regula. Foarte mult un om exploziv, un om care spune ce gândește, când te aștepți mai puțin și ce te aștepți mai puțin. Da, păi mai ales acum că s-a certat cu Mădălin Voicu. Pe care acum s-au certat de ceva vreme. Da. Și au început să devoaleze niște aspecte din trecutul lor. Au fost multe chestii interesante. Unele savuroase Poate odată facem o emisiune axată numai pe astea. De ce nu? Ar fi spumantă de tot. Da, reușiți să vă mai vizitați unii cu ceilalți? Da, ne vizităm chiar frecvent. Poate invităm la Sibiu odată. Sigur. Și când zic invităm, mă refer Eu la cu mare drag i-am și spus lui Mădălin și lui Serghei, dar ei nu mai vin împreună, dar separat oricând. Da, corect. Dar chiar, apropo de Mădălin Voicu, de asta înțelegeți apetitul său pentru politică și mai ales pentru politica de stânga pe care pare să o reprezinte vremelnic, mă gândesc, da. Da, să nu credeți că din considerente umane tot cifra l-a determinat și pe el. Inițial să opteze pentru politică. Și-a dat seama că e o formulă de a exista. El are mulți copii, are o existență grea, foarte grea, și e normal să facă acest compromis. E nebunit că trebuie să facă acest compromis. Că și el e un om cu o conștiință extraordinară și cu un scrupul adânc, adică educat într-o familie excelentă, da. Oricum, un iubăreț. Numărul de copii e o confirmare clară. Cu deschidere și cu libido permanent. Da. Așa este. Da. Vreau însă să discutăm 2-3 vorbe și despre povestea asta cu zăpada. Noi ne-am ferit, fiindcă sunt o groază alții care își dau cu presupusul, ne-am ferit așadar să intrăm în opinii foarte personale ale noastre. Da. Însă mărturisesc că am fost șocat să constat că atunci când un lucru nu merge, în loc să te chinui un pic cu el și să-l faci să meargă, îl închizi. Vezi autostrăzile și așa, că și așa sunt puține autostrăzile. Da. N-am înțeles nici acum de ce statul, fiindcă zăpada a fost și anul trecut, Viscol a fost și anul trecut, de ce statul, prin oameni săi, nu se gândește, de ce avem problema asta? De instituțiile categoric deficitare și meschine în structură. Adică se puteau lua măsuri categoric, dar nu se face în sensul ăsta niciun pas înainte, fiindcă drumarii, ăștia care curăță, au cifre colosale și permanent tentează cu cifră și vin cu șpagă, că e termenul clasic la noi acum și cel mai auzitat. Șpaga, Ei opresc totul, să știți. Mă uitam aseară pe ziare, nici nu știam dacă să râd sau să plâng. Evident că se întâmpla la Vaslui, dacă nu mă înșel. Un cetățean a dat o lecție administrației locale de acolo și a cumpărat un utilaj ca o mașină de tuns iarba, cam așa arăta acum. Și a dezăpezit o stradă întreagă. Era o mașinărie ca o freză avea în față și un fel de horn care arunca în dreapta sau în stânga, mă rog, nu mai rețin exact, arunca zăpada. A dat 3.000 și ceva de lei pe ea și a dezăpezit întreaga stradă, fiindcă autoritățile nu intraseră în povestea aia. Și aproape că a primit de la primărie o mustrare, că i-a pus pe ei într-o lumină foarte proastă. Vă imaginați în ce lume trăim? În ce lume trăim, care e răspunsul autorităților la o faptă bună? Păi da, vedeți, tocmai de asta eu sunt într-un anumit regres, zic, fiindcă am ajuns probabil târziu acum, la înțelepciunea supremă a lui Buddha, să-mi dau seama de tragica inutilitate a oricărui demers. Ziceți de asta. Și apropo de lucruri
de care nici nu știa că să râs sau să plânzi. Îi arăta Raluca înainte de intrarea în emisiune o situație petrecută pe căile ferate, române, evident. Au trecut prietenii cu dezăpezirea, nu mai știu județul, oricum nu la noi în județ. Era un pod peste o cale ferată, firește podul a fost dezăpezit de utilajele de la drumuri, toată zăpada a fost trântită pe calea ferată, a venit trenul și, logic ce s-a întâmplat, s-a izbit de podul de zăpadă, aruncat de ăla de sus jos. Vă imaginați? E ridicol. Sunt tragicomedii de astea frecvente, da. Înspăimântător. Care, E înspăimântător. Spuneți-mi, de fiecare dată v-am întrebat asta și de fiecare dată mă aștept să-mi spuneți mâine sau poimâine să fie răspunsul. Când vom vedea scrierea lui Corneliu V. Mihail, sau depinde care va fi semnătura atunci? Autobiografică, aceea de care am amintit. Da, lucrez încet, fiindcă mi-am dat seama că orice profesiune, când degenerează în muncă, devine inutilă. Așa e, confirmăm! Mi-e greu. Sunt leneș, categoric leneș. Scriu numai la inspirație de moment și atunci n-am un regim programat de muncă, știi, diurn, să zic că mă scol la cutare, Numai când simt că pot să scriu ceva bun, atunci o fac. E și cel mai corect. Mele, da. Sunt pigmentate numai cu aspecte de astea. Apropo de articole, am avut bucuria pe o parte de a-l avea aici, am avut însă tristețea de a afla din propria gură vestea tristă. Am avut o întâlnire, deci, cu Mircea Gheorghian, a stat pe scaunul ăsta, fiindcă l-am rugat să ne explice ce se întâmplă cu rondul. Un copil al său, practic. Cum să nu? Să ne explice ce se întâmplă cu rondul, ce se va întâmpla cu de toate. Și ce muncă titanic o depus acolo. Exact. Și l-am întrebat... El sisifică a fost clar. Zilnic, așa e. Dar i-a plăcut. Acum, să nu ne ascundem. E un om care a făcut-o și cu voluptate. Sigur că da. Și l-am întrebat, domnule, acum, privind în urmă, e vreun regret cu privire la asta? Și mi-a spus, și asta iar a fost foarte trist, da, regretul este că nu am închis rondul mai devreme. Fiindcă s-a ambiționat să-l țină pe piață și a consumat foarte mulți bani cu el. Foarte mult. Cu închiderea rondului, presa din Sibiu a pierdut foarte mult. Rondul a fost o școală pentru mulți dintre cei care sunt astăzi prin Sunt. Foarte infiltrați sunt multe. Infiltrație, chiar bine spus, fiindcă unii și în politică au ajuns. Presupun că ați avut cel puțin acele sentimente de tristețe când ați aflat vestea. Cum să nu, mai apropiat decât prieten, sigur că da, și un om de mare caracter și de calitate, morală, și păcat că s-a ajuns la situația asta. Economia de piață. Capitalismul sălbatic ne-a... Asta e destinul implacabil. Da, așa este. Maestre! Maestre, așteptăm reeditarea volumului. E vorba de maniere și abjecții? Nu despre acum e un cumul. E un cumul? Un mozaic. Din toate 3-4. Ok, atunci așteptăm cu mai mare nerăbdare. E o selecție. Presupun că a făcut-o riguros. Dar vreau să vă anunț că Leahu face o vârstă luni și își prezintă cartea acum la cercul militar acolo. Serios? Luni la 5, permit să fac anunțul. Nu știe despre cine vorbim, deși puțini sunt aceia. Vorbim despre... E un ultim boem al orașului și al țării, poate trebuie să-l admitem, asumat de oraș, el e al țării, asumat de acest oraș. Valentin Leahu este redactorul șef al publicației Cenaclu de la Păltiniș, de asemenea un om care face cu o teribilă pasiune această muncă, fiindcă a degenerat în muncă și la el și cu banii aduși de acasă de foarte multe ori. Autoritățile s-au sesizat la un anumit moment, nu știu dacă o mai fac, sper să o mai facă, s-au sesizat la un anumit moment și au dat ajutorul cuvenit acestei publicații. Insuficient ca de fiecare dată, dar a contat ca gest, cred eu. Cât să agonizeze. Cât să-i prelungească chinul. Nici nu știu dacă nu-i cinic ajutorul. E posibil. Valentin Leahu, despre el vorbeam, împlinește, că aflăm acum
la o frumoasă vârstă, că orice vârstă e frumoasă, și va avea o ieșire de carte la Cercul Militar. O să-l contactăm, să vă spunem informații exacte până la momentul ăla. Dacă nu vom reuși, transmitem pe această cale la mulți ani. Maestre, vă mulțumesc. Vă rog să rămâneți alături de noi pentru a ne întâlni cu cineva care, în condiții de vreme extremă, a venit până la noi la Sibiu. A venit însă printr-o zonă specială, pe toată Valea Hârtibaciului a străbătut-o. Noi ne-am întâlnit zilele trecute cu Lia Maria Bologa, o altă reprezentantă, tot din zonă. Exact, a Văii Hârtibaciului, și am vorbit despre zona aia, despre cât este de frumoasă și ce potențial are. Ei bine, ca să revin, a străbătut acea zonă frumoasă. Cred că peisajul e deosebit, chiar dacă drumul poate e un pic mai greu. Cred că peisajul e deosebit și pe ninsoare. Doamnelor, domnilor, Marcel Părău! Da. Ca un trandafir frumos, la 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 la. Acolo casa-i de pâine, la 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 la. Și fetele-s mai bătrâne, la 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 la. Acolo casa-i de pâine, la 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 la. Și fetele-s mai bătrâne, la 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 la. Asta-i casă de nuiele, la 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 la. Și fetele-s tinerele, la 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 la. Iubește, mândră, iubește, la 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 la. Dar bine te socotește, la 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 la. Iubește, mândră, iubește, la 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 la. Dar bine te socotește, la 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 la. Nu iubi bob de zăhare, la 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 la. Că la urmă scade amare, la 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 la. Iubește-l star de prun, la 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 la. Că la urmă scade bun, la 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 la. Nu amestecați lucrurile. Colectați selectiv. O campanie inițiată și susținută de SC Gospodărirea Orășenească Avrig S.A. Aveți probleme cu ochii?
de acum pot fi rezolvate în clinica Ofta Total, dedicată oftalmologiei prin profesionalism, corectitudine și loialitate față de pacient. Aici, echipa condusă de profesor universitar dr. Adriana Stănilă vă pune la dispoziție consultații, tratamente, investigații, intervenții chirurgicale și servicii de optică medicală, totul într-o singură locație. Clinica Ofta Total, strada Semaforului, intersecția cu bulevardul Vasile Milea. Doamnelor, Marcel Părău! Mulțumesc pentru întâlnire. Ninge spre Agnita? Ninge foarte tare. Da, foarte fain. Și un peisaj extraordinar. Este, am știut eu. Dacă aș ști voi de când am așteptat noi timpul ăsta. Degeaba, că Valea Hartivaciului e unică. E o zonă binecuvântată de Dumnezeu. Scurt. Drumul a fost binecuvântat și el? De autorități. Da. Binecuvântat de autorități. Binecuvântat de noi. Da, ce să facem? De noi. Binecuvântat și foarte bun. Aș vrea să vă bucurați privirea și cu ținuta de sezon al lui Marcel Părău. Noi cojoc îi spunem asta, cum îi spunem? Da, cojoc asta e un cojoc făcut din postav. E o reproducere după un cojoc de blană, care eu l-am găsit la Alțâna și scrie pe el acolo 1901. 1901? Da. Și reprezentant și avea tocmai... brodat, așa cum aveți noastră pe el? Și mai sofisticat. Ăla de atunci? Da. Serios? Eu l-am conservat, l-am pus acolo. În celebrul muzeu. Exact, în celebrul muzeu. Da. Unde v-am invitat pe voi de atâta ani de vreme da, și... am promis. Am zis să dea ghiocei bară. Nu, acum e fain. Serios? Bineînțeles. Un vin fiert, un rachiu fiert. Dacă știam. în loc să vii tu, veneam noi, era mult mai... O pită de casă. Ai, bine era. Dar acum, dincolo de rolul estetic, ține și de cald. Serios. Vrei să probezi? Bagă mâna în spatele meu aici. Aici, ca la sobiță, ne băgăm cu toții. Să știi că ea te invidiază teribil, că suferă de fric ceva în spate. Îi le împrumut. Da. Cu tot comul din interior. Vreau să mulțumesc pentru întâlnire. Ceva planuri ne așteaptă anul ăsta cumva anume? Da. Planuri foarte mari. Centrul de creație are planuri foarte mari. În primul rând vreau să mulțumesc și să aduc o salutare doamnei director Silvia Macria. Și din partea noastră. Noi în acest an sărbătorim 70 de ani de la înființarea ansamblului Extraordinar. Exact. Felicitări! Da. Mulți înainte. Deja am început genul de manifestări și dacă tot am ajuns astăzi la voi, aș vrea să anunț deja tânărul public care vor să meargă pe drumul afirmării cântecului popular în luna martie, 14, 15 și 16 va avea loc celebru festival de interpretare a cântecului popular, vară, primăvară. Da, of course. Tot mai mulți tineri vin acolo și nu atât că vin tot mai mulți, dar vin tot mai talentați. Da, pentru că știi cum vine vorba. Dacă sameni busuioc, busuioc iese. Da, corect, așa e. Dacă am învățat publicul telespectator cu marfă de calitate, cu adevăratul folclor, cu adevărata muzică a noastră, care am spus că ne reprezintă și cartea noastră de identitate. Deci toate activitățile tradiționale, presupun că vor fi și altele, dar toate activitățile tradiționale, vară, primăvară, probabil Festivalul Macrea, vor avea această ținută de sărbătoare dedicată celor 70 de ani, mă gândesc eu. Vom avea ce vedea așadar, dar despre toate vom vorbi pe măsură ce ele se vor întâmpla. Și dacă ne va ține Dumnezeu și pe doamna Lucreția Ciobanu va ține Dumnezeu în viață, în anul acesta sărbătorește celebrii ani 90.
Mulți înainte să-i dea Dumnezeu sănătate. Un om căruia Sibiu trebuie să-i fie recunoscător ori de câte ori o aude și o vede pe undeva. Ce e drept foarte rar în ultima perioadă, dar sunt convins că alăturarea cu Cindelul Junii Sibiului ne va permite tuturor să o revedem dacă Dumnezeu, ajută. Cu noi și cu ea, 100% va fi iară din nou în rândul nostru. Dacă mai ninge o țără, ne vedem în partea aia. Clar, de acum ne vedem, o pornim. Păi invitația rămâne deschisă pentru că duminică la Agnita va fi celebra sărbătoare a lolelor. Da, exact. Deci, care de altfel în trecut era găzduită și de Sibiu, am văzut că în ultimii ani nu mai vin și până aici. Bine, a fost așa un pic, să zic așa, ca o trecere în revistă sărbătoarea lor la Sibiu, pentru că de acolo a pornit. Da, bineînțeles, da, nu contestă nimeni asta. Marcel Părău, mulțumesc pentru întâlnire, să dea Dumnezeu un an bun. Eu vă mulțumesc pentru invitație. Despre ăla trecut mai vorbim? trecut, e bun trecut. S-a dus. Ce să mai zicem? Doamnelor, apa de pe hârtivaci se duce. Se duce. Marcel Părău! Să-și potească ulița măi, la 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 la. Tot cu glajă și cu sticlă, la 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 la. Că de mine nu-i se strică, la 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 la. De urât mă duc în țară, la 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 la. Și de dragoi veni iară, la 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 la. De urât mă duc în lume, la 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 la. Și de dragoi veni mâine, la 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 la. Supărată, la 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 la. Că poate oi veni vreodată, la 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 la. De când voi fi frunza lată, la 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 la. Ce dragostea mea curată, la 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 la. De când voi fi frunza lată, la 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 la. Ce dragostea mea curată, la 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 la. Marcel Părău, doamnelor, domnilor, mulțumim mult! Avem, dacă e să facem un inventar, avem, din fericire pentru noi și sperăm fericirea asta să vă transmită și dumneavoastră, avem tot mai multe invitații de onorat. Iată, două dintre ele sunt pe Valea Hârtibaciului, cea de la Marcel Părău și cea de la Lia Maria Bologa. E bine că le-am așezat diferit în anotimpuri. Vom putea merge pe Valea Hârtibaciului la Marcel Părău în vreme de genul acesta. Lia Maria Bologa ne-a invitat când vor înmuguri salcâmii. Avem însă și alte invitații, începând, dacă vreți, chiar cu mărginimea Sibiului și continuând, de ce nu, și cu zone ceva mai înalte, unde vă spuneam deja de ceva vreme că vom ajunge probabil până la dispariția zăpezii. E vorba de hotelul de gheață. Ne vom ține de promisiune și vom merge acolo unde vom putea. Doamnelor și domnilor, apropo însă de munți, va avea loc în acest weekend Festivalul Omului de Munte, un festival care poartă numele Clopul Turistului. Este ediția 9, dacă nu mă înșel. Mai multe însă aflăm de la organizatori, de la Amicii Munților. Deci vine din nou alături de noi Marian Bâtcău! Mulțumesc de întâlnire! Bun venit! Bine v-am regăsit! Aș vrea să încercăm să explicăm înainte de toate ce e festivalul ăsta, ce cuprinde el și de la ce a pornit atunci când a pornit. Ediția 9?
A noua, Ediția da? a noua, ok. E anual? Da, este anual în fiecare sfârșit de ianuarie. Iată, 9 ani de zile. De la ce a pornit atunci când a pornit? În general, noi mergeam la astfel de concursuri în țară la alte cluburi. De câțiva ani, deci nu s-a mai ținut la noi niciun concurs de acest gen și am zis, ok, hai să realizăm și noi un concurs. Asta ne-am gândit acum vreo 10 ani. Am tot ezitat și dintr-o dată am zis, ok, îl ținem. Bun, ce se întâmplă la concursurile astea, de fapt? Multă voie bună, în primul rând. Este și un concurs serios. Care e concursul? Sau cum a fost în primul an, ca să vedem diferența față de ce va fi acum? Cam linia e aceeași. Pentru că vin cluburi montane, concursul este între cluburi montane din toată țara. Vin și se întrec pe mai multe probe. Începe cu proba de orientare sportivă. Aici este individual, fiecare participă individual. După care fiecare club participă la probe gen expoziție de fotografie, slideshow, caricatură, grafică. Iar seara este proba cea mai așteptată de toată lumea, e culturalul, unde pe o scenă improvizată, fiecare club susține în timp de un sfert de oră un spectacol, în fața tuturor. Un spectacol de orice tip? În care se va cânta, se spune poezie și se va face și scenete. Toate... Serios? Serios. Deci este proba cea mai așteptată la toate concursurile de genul acesta. E cea mai așteptată probă, pentru că acolo... Păi, eu înțeleg că și voi când vă duceți pe unde vă duceți, faceți cam... Aceeași treabă. Faceți cam aceea. Și mergeți cu numere noi, mă gândesc, nu? Sau... Întotdeauna. Întotdeauna numere noi. Bun. 100 de participanți, înțeleg eu, înseamnă 100 de cluburi? Nu. Nu. Înseamnă... Noi am zis, până în acest moment, dar mai sunt încă 2 zile și se mai întâmplă să mai vină și pe final. Sunt cel puțin 100 de participanți, sunt aproape 10 cluburi, cred că 9 cluburi mai exact. De pe unde? De prin țară? Satul Mare, Baia Mare, Sălaj, Alba, Copșa Mică, Sibiu, Arad. Cam... Scuză-mă, uite, nu vreau să strig una dispoziția nimănui, dar te întreb, voi cum ați văzut povestea asta cu localizarea din Apuseni? Adică sunt convins că voi, ca oameni care sunteți, cu ghilimele de rigoare, probabil că nu-i formula corectă, predispuși unor incidente pe munte, luați în calcul probabilitatea de a nu vă găsi sau de a vă îndepărta, de a vă rătăci. Da, bineînțeles. Ce se întâmplă într-o astfel de situație? Bun, acum eu nu sunt expert în... Nu, dar te întreb, tu ce ai face? Ai mobilul sfânt? Bineînțeles, nu pleci fără... Bine, oricum nu mai mergi fără mobil nici la piață. Da? De acord, dar te ajută în munți? Dacă ești în zonă de creastă, în general te ajută. Anumiți munți. În Cintrel, de exemplu, nu există, pe zonă de creastă nu este semnal. Dar, acum eu am o părere, nu știu ce a fost exact acolo, dar părerea mea, și chiar vorbisem cu un prieten, tot cu care merg la munte și care lucrează la aeroport, zicea, i-a găsit destul de repede. Aia e serios acum. Deci eu vă dau o experiență, vă spun o experiență proprie, trăită, trăită în Cindrel, în munții noștri. 200 de metri în linie dreaptă i-am parcurs aproape în 2 ore. Într-o zonă de munte, poți să dai de săritori, poți să dai de zone de șneapăn, poți să dai... Acum a fost și zăpadă, cu atât mai mult se agravează toată situația. Deci poți să-i găsești în 2-3 zile. Bun, pe de altă parte noi avem dovada că altcineva i-a găsit. Foarte bine. Înseamnă că au fost niște oameni din zonă și au fost niște oameni de bună. Dar se putea și mai rău să-i găsească și mai târziu. Acum chiar astăzi citisem că, nu știu cine a localizat cu o precizie, adică cu o eroare de 2 km în linie dreaptă. Armata, să zicem. Așa. Da. 2 km în linie dreaptă pe munte înseamnă... Da, așa e. Nu-i chiar... Să fim serios, nu 6 ore de... Da, nu-i chiar așa puțin cum îți imaginezi. Exact. Și mă gândesc că aia erau totuși pe o rază de 2 km. Da, dacă s-ar întâmpla, într-un caz de Doamne ferește, nu neapărat avion, da? Mergi pe munte și te rătăcești, te prăbușești, te habar n-am și rămâi izolat. Care e elementul numărul 1 pe care ar trebui să-l facem sau voi l-ați face? Păi, în primul rând, să nu-ți pie scumpătul. Ce s-a întâmplat în Apuseni este 180% inversat pentru că acei oameni deja erau accidentați. Da, era un cumul nefericit, așa. Exact, așa. În primul rând să nu-ți pierzi cumpătul, să nu intri în panică,
Dacă reușești să dai un telefon și să spui poziția, ai o șansă în plus. Faci foc? Faci foc, bineînțeles, dacă poți și da. dacă ai. Bine, în general nu pleci la munte fără echipament necesar, inclusiv pentru supraviețuire, gen chibrite și alte, așa mai departe. Nu atrage animale? Cu animalele e greu de spus. Probabil atrage animale dacă din întâmplare se întâmplă să fie chiar pe acolo un animal flămând, altfel, în general, nu știu dacă... Dar eventual faci gălăgie, să se sperie, că în general... Și oricum mă gândesc că nu vin spre foc, adică... N-am pățit-o, nu știu. Nu te pui tu la prăjit ca să simtă miros, da. Ok. Spune-mi, tot ceea ce unde se va întâmpla întâi toată povestea asta? În Păltiniș, la locația Vila 1, mai exactă. Acolo se întâmplă tot. Acolo s-a întâmplat mereu? Acolo s-a întâmplat mereu de 9 ani. Ok. E un eveniment care poate fi deschis și altora sau doar cluburilor? Nu. Pasionaților de munte. În general, cluburile participă. La orientare, fiind individual, poate să participe oricine. Au mai fost, de-a lungul anilor, câte o persoană care a zis, domnule, uite, am și eu niște fotografii, aș vrea măcar să le expun, sau uite, am un slideshow despre munte, păstrăm tema montană. Nu zicem nu, dar în general păstrăm să fie cluburile. Bun, orientarea în sine, pentru cine n-a făcut orientare turistică, cred că se făcea la momentul ăla, înseamnă de fapt ce ca probă? E simplu, ți se dă o hartă cu punctele prin care trebuie să treci, pleci la un anumit timp din start și trebuie să iei toate punctele pe hartă, să ai de grijă să nu te rătăcești, în primul rând, să te întorci înapoi la sosire. Timpul cel mai bun, ca și cel mai scurt timp, care a sosit în cel mai scurt timp, cu toate posturile luate, câștigă proba. Toată povestea asta se întâmplă în zona Păltiniș? În zona Păltinișului, în zona Păltinișului. Da, și încercăm să nu fie foarte departe de zona noastră, să zic așa, maxim o oră trebuie făcut traseul și la pas încet. Acum, dacă va mai ninge și va fi zăpadă mai mare, se întâmplă cum a fost acum 2 ani, când a fost zăpadă până aproape spre Brâu, în anumite locuri, dar a fost interesant și cred că toată lumea s-a distrat. Da, provocarea cu atât mai mare. Da, și în general sunt oameni tineri care acceptă astfel de provocări, deci nu se dau cu premii toată povestea? Da, dar din păcate nu avem buget pentru premii produse, ci niște diplome, niște medalii, mai facem și noi niște premii artizanale, așa. Cine are ocazie să intre pe site, o să vadă acolo poze. Okay. Niște premii lichide, eventual, spre seara, așa. Da, serios, mă gândesc că se lasă. Avem sirop de prune, foarte bun. Sirop de prune, da. Sirop de prune, foarte bun. Și suc natural de struguri, mă gândesc. Exact. Doamnelor, Festivalul Omului de Munte, Clopul Turistului, începând de vineri până duminică. Duminica este festivitatea de premiere. Până duminică. Puteți intra pe site-ul celor de la Amicii Munților și afla detalii suplimentare. Acolo puteți vedea și numerele de contact ale organizatorilor dacă vă doriți în vreun fel sau altul să interacționați cu ei. Mulțumesc mult pentru întâlnirea de această seară. Doamnelor, luăm o scurtă pauză și revenim pentru final în câteva momente. Fie că e vorba de hainele tale, de covoarele tale sau de mașina ta, curățarea lor se întâmplă acum într-un singur loc. Biteco îți oferă acum spălătorie și curățătorie haine, spălat și uscat covoare și noua spălătorie și vulcanizare auto. Biteco, toate în același loc. Strada Rahovei, numărul 25, lângă podul de ieșire Kaufland. De asemenea, vă așteptăm și în punctele noastre de lucru din Carrefour și Promenada Mall. Biteco, nu suntem singurii, dar suntem cei mai buni. Din 1884, tribuna este în focul evenimentelor. Sibiul se mărește cu 772 La școala domnului Trandafir din Glâmboa. Tribuna a sărbătorit 127 de ani alături de copii. Sibiul, puțin mai ieftin decât Iohannis a dat startul pe bicicletă. Boteș vrea Sibiu, capitală de regiune. Magazinele de etnobotanice sunt ca Bruce Willis. Nevăzătoare și de 6 ori campioană mondială și europeană la popice. Tribuna. Ca sarea în bucate. Abonează-te sau cumpără de la chioșc. Din totdeauna pentru totdeauna.
Este posibil ca între cele două imagini, ochelarii să facă diferența. Treci pe la noi. Bell Optic, strada General Magheru, numărul 21, telefon 0269 214 144. Da. Bun, doamnelor și domnilor, clopul turistului așadar în acest weekend. De altfel, despre ce se va întâmpla în acest weekend vom mai vorbi și în zilele următoare, și joi și vineri, fiindcă au să fie activități și la Arena Platoș, au să fie activități din ce am văzut puse la cale de cei de la Clubul Sportiv Puma. O să ne lămurim însă în zilele următoare. O să fie deci activități, din câte am înțeles, și la Pârtia de la Gura Râului. Da, detalii în zilele care vor urma. Puteți alege muntele, deși dacă mai ninge mult așa, sesizați că ea râde, ea alege muntele zilnic. În sensul că cea mai mare înălțime pe care o escaladează este etajul 2, că vine până aici. Da, puteți încerca muntele, dincolo de glumă, cu toată încrederea, muntele apropiat nouă, care nu pune probleme. Puteți încerca de asemenea, dacă vreți provocări ceva mai mari, puteți încerca... Sau marea, da! Dar nu, eu vreau să zic Bâlea, fiindcă hotelul de gheață este deschis, vă stă la dispoziție. O să discutăm cu Scott Eastman mâine sau poimâine, cred, cu Scott Eastman despre expoziția de fotografie. Bâlea este superbă, în perioada asta e zăpadă de mai bine de 1 metru în partea aia. Dacă sunteți iubitori, cum sunt eu și nu e ea, cu toată încrederea puteți merge acolo. Bun, ne oprim în această seară, ne vom revedea mâine la emisiune. Cuvântul de încheiere, prietenii noștri. Trison, doamnelor, doamnelor! East and the sand.
a forest and a street. Oh yes, I would. If I could, I should be with. I'd rather feel the earth beneath my breath. Oh yes, I would. If I only could, I should be with. Sun.